Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi o să zburăm cu acest avion. Cum am ajuns să facem vlog cu acest avion? Păi, de fapt este foarte simplu. Eu te-am contactat pe tine pe Instagram, ți-am spus că am vrea să vii să zbor cu noi, pentru că avem o mașinărie puțin mai diferită decât ce ai văzut tu până acum. Cum se diferențiază? În primul rând, hai să ne prezentăm. Tu ești Maria. Da, eu sunt Maria și îmi pare bine să vă cunosc și pe voi. Voi nu mă cunoașteți pe mine, dar poate cine știe. Într-o zi. Eu am 21 de ani, peste 2 zile fac 22. Mulți înainte, eu peste o săptămână fac 40. Eu sunt Bogdan, am 32 de ani și împreună cu David suntem piloții avionului. Iar eu sunt David, am 26 de ani. Deci voi o să pilotați acest avion. Da. Da. Sunt safe în mâinile voastre? O să spui la final. Eu pot să zic deja că ești foarte safe, cu siguranță, adică nu se pune problema, iar eu stau și învăț de la ei, știi? Hai să începem cu acest avion. Ce are atât de special? Eu, ca necunoscător, observ că are scaune foarte mișto, că eu privesc din punct de vedere auto. Exact. Deci are scaune foarte mișto. Ce are? Spuneți-mi voi, cum se diferențiază față de alte avioane? Este cel mai șmecher avion din clasa lui de avioane, fiind un avion cu motoare cu piston. Cel mai tare din parcare, că e parcarea goală. Bă, fără modestie, din România este cel mai tare avion bimotor. Da? Pentru că e și nou, cred că flota din România e foarte veche. Cât costă? Românul vrea să știe cât costă. Prețul. Așa își face o idee. Nou, 1,5 milion. 1,5 milion. Și pe asta l-am cumpărat SH, avea 250 de ore. 250 de ore. Deci 250 așa avioanele nu se clasifică prin kilometri, da? Câți kilometri are la bord, ci prin Exact. câte ore de zbor are. Exact, 250 de ore. 250 de ore. Și am dat pe 830.000. 250 de ore înseamnă 10 zile. În gen, dacă ai fi să zbori într-una, cam asta. Deci dai 1,5 milion de euro, îl folosești 10 zile pline, 24 de ore ori 10 și după aia îl dai la jumătate de preț, 800.000 de euro. Cam așa. Noi l-am cumpărat de la cineva care și-a luat unul și mai mare și mai scump. Adică făcea upgrade. Și noi pe unde o să zburăm astăzi? Asta cred că va fi o surpriză, de fapt. Nu, ne-am gândit să mergem până la Brașov și o să facem o comparație. Punem Waze-ul înainte să plecăm, Da. vedem cât faci cu Waze-ul și după aia mergem cu avion. Marian e aici, poate să meargă cu Tesla. Hai să mergem. Și acum va trebui să pui mâna acolo, să tragi ușor. Așa. Ok, cum se diferențiază? Ce știe să facă avionul ăsta? De ce e așa șmecher? Asta vreau să știu eu, tot n-am înțeles. În primul rând, uite-te la el. Arată bine. Până aici am înțeles. Deci chiar arată bine. Avionul cu care am zburat, de exemplu, costa 170.000 nou, cât un BMW i8. Deci 170.000 nou, ăsta e de 10 ori mai scump. De ce e de 10 ori mai scump? Vreau să înțeleg. Cel mai important lucru la el este că este făcut full fibră. Deci e carbon. cu este fibră carbon, de... uite, se pot vedea și aici streamurile Aha, astea, aha, astea sunt corect. din fibră de carbon. Asta înseamnă că e mai ușor, ăsta ar fi avantajul. Aerodinamic vorbind, este mai performant, este mai ușor, ceea ce îi permite să aibă o viteză mai mare prin aer și să fie mai performant. Asta este Și de fapt. rezistent. Da, E nimic, mai scump adică pentru că are materiale mai bune, are piele, interiorul arată mai bine, Tehnologie are foarte carbon, bună. altceva. Și are fel de dotări pe care ți le dorește un pilot. Cum ar fi? Radar de vreme. Radar de vreme ca să nu zbori în Să nu vreme. ajungi- exact, să nu ajungi prin nori, prin chestii din astea. Are un sistem de degivrare cu lichid, care este În fața aripii. putem să Adică de dezghețare. Trebuie să vorbim E pe înțelesul preventiv tuturor. nereactiv. Deci când te uiți pe radarul de vreme și vezi că intri într-o zonă cu risc de îngheț, dai drumul la sistem, în 5 minute se curăță vede cum toată se aripa. linge. Și asta îl face mai sigur. E mult mai sigur, da. Bineînțeles. Eu cel puțin pot să spun că din punctul meu de vedere am zburat destul de mult cu avioane care nu aveau absolut niciun sistem și am înghețat de câteva ori. Și în momentul în care îngheți, pierzi foarte mult din viteză. Avionul își pierde și proprietățile aerodinamice. Deci, Hai să vorbim despre motor. Motoarele cu care am zburat aveau 1.4. corect. Nici Astea? astea nu sunt prea mari, sunt 2.0. Fiecare? Sunt, Da, fiecare fiecare. are Deci 2 litri, 2 litri. Da, Exact. corect. Aspirat sau cu turbină? Uite, se vede turbina. Se vede turbina, Da. da. Da, se vede turbina acolo. E o turbină, ideea este că în aviație turbinele nu sunt făcute să crească puterea motorului, ci să mențină performanța motorului
ca la nivelul solului, pentru că cu mașina niciodată nu urci sau cobor, știi, și nu se schimbă. E mai puțin aer mai sus. Exact. Și Câți cai are? 180 pe motor. Deci 360. Exact. Da. Fix cât E8. Are cam multe în comun. E8 e de carbon, E8 are 360 de cai, ăsta tot 360 de cai. Diferența e că sunt motoare de Mercedes. Da. motoarele de Mercedes adaptate. Adaptate, exact. Deci sunt niște motoare adaptate. Păi n-am zis nici măcar ce tip de avion este. Bun, deci este un Este Diamond, un asta vreau să Diamond zic. 62, Deci avionul exact este cum un scrie și Diamond. pe coadă, da. Și pe Model plăcuță DA scrie 62. 62, 62, modelul 045. Și asta este Type Certificate Number, este practic numărul lui de certificare, pentru că un avion nu e ca o mașină. În momentul în care îl scoți, trebuie să lucrezi, să-l certifici. Ăsta au ITP? Le verifică cineva de ITP? Nu e Revizie. Raru. Are ceva de genul, are un certificat de navigabilitate, care se face un Aha. update la el în fiecare an. Deci cineva își dă ok-ul. Da. neapărat. Tot timpul. Preferință, dacă vrei să vezi barajul Paltinu sau astea, sau mergem pe Valea Prahovei, cum vrei să... Merg pe mâna voastră, voi știți mai bine. Bun. Bun, 150 de noduri, cât înseamnă? De obicei, ca să fie simplu, mulțești cu 2 și scazi 10. Asta e rule of thumb. Ok. Deci a 300, acum ești la 300, cam la 300 de km la oră. Hai să-ți fac o demonstrație de urcare rapidă? Aoleu! Vrei să vezi? Dacă e safe, da. Da, eu acum o să urc repede și după aia o să fac un level up ca să arăt. Asta e urcarea. Roller coaster direct. Da. Și acum... Cat. Exact. Wow, ce mișto e. Dar cine a murit cu elicopterul acum? Basketbalistul. Kobe Bryant. Da, tot caz similar cu Kennedy. S-au băgat pe nori și au intrat direct în munte. Control flight into terrain îi spune. Și nu vezi nimic în față și te duci direct. Ideea este că, uite, noi avem și Synthetic Vision ăsta aici, pe bordul meu, pe ecranul meu și la el e la fel aici pe partea asta și vezi exact, zice, Vezi băi, terenul, vezi înălțimea, vezi munții, vezi tot aici. da, intri în munte, ai grijă. De că ăsta e avion calificat să zboare după instrumente. Aici nu ești tip că nu există în față munte? Uite, aici avem exact obstacolarea din față. Noi suntem la Aici 8000. Scanner. Exact. Asta e diferența între un avion de 1.000.000 de euro și un avion de 150.000, că întrebai. Ai Mai- sistemele astea care Păi numai chestia asta, opțiunea asta, este 9.000 de euro, să vezi așa. are senzor, are GPS, are bază de date, Trebuie să ne mai ridicăm puțin că intrăm în munte. să mergem pe vale. Mergem pe vale frumos. Suntem pe ascendent? Pe vale. Da. Pe vale, ce nu luăm. Uite, am ajuns la Sinaia, am făcut 13 minute, 14 minute. 14 minute până la Sinaia. Da. Din perspectiva noastră, avionul e next level și asta e șmecheria viitorului. Până acum s-a mers mult pe mașini, pe putere, pe cai, dar acum parcă e măcar de distracție. În fața trebuie să ai și treabă cu el. Da, Adică, corect. de exemplu, nu prea plec prin București, pentru că nu am treabă. Dacă aș avea treabă prin țară, să am vloguri prin țară, atunci, da, ar merita. Băi, nu stau 10 ore până la Timișoara sau... Da. Dar vezi că e un cer vicios, că dacă ți-ar fi mai simplu să te deplasezi, ți-ai găsit și treabă. Da. Și adică cumva Aici faci așa din cauza muntelui, știi? Că bate vântul, creează curenți turbionari. Ce e? E un hotel. Acolo este cota 1400 în stânga aripii. Da? Aici, în fața noastră, uite, ăla e releul de pe Coștila, din fața noastră la Coroș, Aici așa. e Sinaia? Da. Deja am ajuns la bus stand, de fapt, în fața noastră. Și trebuie să se vadă și crucea de pe Caraiman. acum suntem chiar asupra castelului Peleș. Maria, dacă vrei să te la unde suntem, ia o hartă. Uite, aici să punem așa. Uite, în stânga noastră este crucea de pe Caraiman. Te întoarcem tot pe aici? Da, uite, aici vezi ce fel face de la curenții turbionari, da, așa face, știi? Dar ne dăm așa frumos în dreapta, Wow. ia uite ce fel face. Și acum autopilotul centrează, n-are nicio treabă, știi? Să vezi că odată ce ieșim din zona munților de aici, Da, s-a calmat imediat. Și aici e ciotul ăla de autostradă de 5 km pe care l-au făcut ăștia, e în stânga noastră. Am încercat și ei ceva, nu? Aeroportul Brașov. Se vede pista, da. De la aeroportul Brașov. Mai e bine. un lucru foarte interesant la el. El funcționează cu kerosen, nu funcționează cu benzină. Diferența, ca să învețe oamenii ceva. Diferența între kerosen și benzină. Eu știam că are cifră mai mare octanică kerosenul. Kerosenul e un Este. diesel mai rafinat, de fapt. Un diesel. Da. Ok. Deci dacă pui diesel în el, ar merge. Ah, Mai da. pierde din putere și din performanță, dar merge. Ok, întrebarea românului, cât consumă? Tot. Tot. El consumă undeva la 14 galoane pe oră. 14 ori 3,86. 60 de litri. 55 Pe oră. 60. Da, acum trebuie să facem comparația cu 100 de Cât kilometri. cât costă kerosenul față de diesel? Da, aici este o acolo. poveste. Poți să cumperi kerosenul în două feluri. Unul, dacă ai certificat de operator aerian, ceea ce noi nu deținem, o să-l cumperi la jumătate din preț. Dacă nu, îl cumperi cum îl cumpărăm noi, la preț full cu TVA, cu acciză, cu tot și noi dăm cam 8 lei 20 pe litru. Autonomie? 2000 de km, 2200 de km, cam așa. 2000. În funcție de vânt, în funcție de temperaturi, de un alt. Da, noi facem până la Viena cam 3 ore. Viteza de croazieră. Minim 300 de km pe oră. Depinde foarte mult de vânt. Dacă în comparație cu o mașină, el consumă undeva între 15 și 17 litri la 100 de km. Se merge cu 300 la oră. Și merge în linie dreaptă.
și bagaje. Deci vezi, dacă am fi în Germania nu există limită de viteză și eu pot să merg cu 360 la oră cu Lamborghini. Corect. dar Doar să mai voi e mergeți drept. Da, mai e exact. semafor, mai încedează. Bine, Și consum tot la fel. Vreo 17, bine, la viteza aia cred că o să consume vreo 20. Consum mai mult Lambo decât ăsta. Aici Delta Papa Uniform, cap de Prejmer, am plecat de la Poiana Brasov, vom menține 6500 de picioare după Kine H1012. Uite, acolo e trambolina aia de la Râșnă, pe stânga, vârful aripii. Trampolina aia de bungee jumping, nu? De fapt. E de aia de schi. Așa, aia e cetatea Râșnă în stânga acolo. Da, urât face, bă, frate. Eu nu știu cum zboară ăștia aici așa. Cred că îi nebunește de cap. Mă gândeam că te urci pe Sănine. Avionul ăsta are o chestie mișto, că el poate să facă frână de motor cum ar veni în aer. Se pun palele contra vântului direct și frânează, știi, imediat. Adică el coboară de la 200 de noduri la 100 de noduri în 2 minute. Gură, să știi ce facem. Așa, și le facem la băieții ăștia un low pass aici. Că e unul la așteptare. Am văzut. Deci dacă vreodată ai o urgență și vrei să cobori repede, bam! Noi am pățit chestia asta odată și am coborât imediat, știi? Ați avut o urgență ceva? A trebuit să, da, ducă avea cineva probleme cu stomacul și a trebuit să aterizăm repede, Se știi? mai întâmplă și din astea. Am aterizat, Rău la stomac. am aterizat în Pula, Croația. Tare. Chiar tare a fost. Acum o să facem așa o chestie mai agresivă. Dacă audiți pe Victor din Manima. Suntem numai la 50% din putere acum, știi? Păi da, Nu o să-i dau. O să întorc mai tare în stânga, atâta tot, știi? stai Adică pe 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 pistă. Da, alea nu e problemă cu ele. Yankee Romeo Bravo India, Oscar la platforma Aeroclub, rulaj la Ai văzut? așteptare. Erau Alfa păsările alea. Cred că era prea Avem wide. 150 de noduri? Da. Adică ce viteză înseamnă 150? 300 la oră avem acum, uite. 180, cam Da, atât. uite pământul, vezi? Asta este gen viteza în relație cu solul și acum urcă și face la stânga. India Oscar, sunt Lima la verticală drumul național. Ce trafic e pe la Lima? Salut Lima, sunt avioane, un Diamond în tur de pistă, îl văd și cred că mai sunt și ULM-urile pe aici, Aude și pista. nu le am la vedere. Asta e așa, haiducie ce facem noi acum, ne distrăm, știi? Da, am copiat, noi o să rămânem în zona de Dragul științei. Petru, avem Știu eu ce ar mai trebui să știe oamenii. Ar trebui să știe de ce suntem trei și ce facem noi de fapt aici. Chiar vreau să vă întreb, chiar vreau să vă întreb. Că ei doi zboară avionul. Da. Noi de fapt suntem o echipă pe care a închegat-o David. Suntem toți trei colegi din școala de aviație, acolo ne-am cunoscut, de acolo ne cunoaștem. Și ne-am gândit să facem ceva inedit, ceva care nu există în România, să deschidem o nișă nouă. Să facem un vlog cu avionul. Să aducem oamenii mai aproape de pasiunea noastră. Și de aviație, implicit de aviația generală și... Facem aviația generală cunoscută, pentru că în România e încă un subiect tabu și lumea nu cunoaște care e treaba cu aviația generală, spre de Statele Unite, unde Așa e, oricine unde- își cumpără avion. Uite, m-am burdărit de engleză pe la gură, îmi vine cuvântul ubiquitous. Adică acolo orice bogătaș, când are niște bani și îi place avionul, Și are și-a luat un un avion de business? ăsta, un Da. Cessna și a zburat. Pe noi ne întreabă toată lumea, băi, cum vă scoateți banii? Câți Păi bani chiar vreau să vă costă un întreb. avion din ăsta? Chiar vreau să vă întreb. Nu o să scoți niciodată banii cu avionul ăsta în sensul în care o să transporti pasageri și o să scoți investiții, este foarte greu și trebuie să le exploatezi foarte mult. Așa? Însă el își scoate banii prin simplu fapt că dacă te deplasezi mai repede, pierzi mai puțin timp, bineînțeles, Da. și poți să faci mai mulți bani. Pentru bogătași. Exact. Adică Pentru oamenii- pentru care timpul înseamnă bani. Da. Un exemplu concret este un american care și-a cumpărat un avion de 1 milion de euro. A zis, the amount of business I generated surpassed prețul de cumpărare. Cu alte cuvinte, timpul Și-a pe meritat care îl banii. pierdea pe drum Exact. cu mașina, pierdea mai mulți bani. Și atunci e și mai ieftin să-și cumpere avion. Da. Dar na, trebuie să fii la nivelul ăla ca să Deci conteze cam asta timpul. este ideea cu noi. Noi doi suntem angajați la compania care deține avionul ăsta. Și Deci nu e avionul vostru, gata. Nu. Nu e al nostru, nu e al Dacă nostru. era Bine, avionul nu. vostru, vă jurau. Deci nu faceți bani. Nu facem. Nu faceți bani. Noi Este transportăm o pură management- pasiune. Transportăm managementul companiei unde au nevoie, pe mare parte prin Europa, ori local, ori în Europa. Deci avionul este al unei companii și Da. voi transportați Managerul oamenii, companiei. manageri, deci Exact, oamenii care lucrează la compania aia, ca să scutească timp. Da. Și dacă cei care ne privesc vor să zboare, nu se poate. Nu se poate Bine. contra cost, sunt mai multe probleme, mai ales legale. Deci e bine, înseamnă că nu Însă- vindeți nimic. Nu primiți Nu iar. vrem să vedem nimic, dar Noi planificăm să facem o serie de giveaway-uri în care Opa. să vină oamenii la zbor cu noi. care să vină la zbor cu noi. Așa cum ai venit și tu acum, așa planificăm și noi. Exact. Poate unul pe lună, nu știu, n-am stabilit încă exact, trebuie să mai mărească publicul. Ca să Adică o să luăm oameni la zbor, dar nu contra cost. Da, Asta foarte în România tare. e ciudat, nu poți să iei bani pe zbor, dar poți să dai gratis. Da. Acum toată lumea în comentarii. Particip. Exact. Oscar Eco Foxtrot Mike Alpha pe la tura mare, 2500 de picioare pe QNH. Urcăm la 8000 și mergem spre Ploiești. Te cer raportul mereu? E mai safe. Totdeauna trebuie să ne Pentru că- raportăm. Pentru că nu vă văd, dar n-au transponder. Speciale, coborâre la vertical.
Exact, noi vedem pe ei pe hartă, absolut pe toți, că avem sistem de avem TICAS, dar avioanele astea micuțe nu prea au și atunci să nu vină vreunul ca prostul și să... Ăla mici, de-aia mă întreabă, dar voi aveți sistemul ăsta? Da. Da. La noi se văd avioanele pe hartă. Uite, de exemplu, Se vede viteza și nivelul. în spatele nostru 1100 de picioare sub noi. Asta cu... Bun, și atunci Corobul. vreau să înțeleg de ce vă întreabă dacă ei vă văd pe hartă. Păi nu, noi vedem pe ei pe noi nu. Dar vă întreabă pe voi unde sunteți. Pe asta pentru că ei nu ne văd. Ai, nu te văd. Deci sistemul ăsta l-avem noi și la avion. Eu este mai safe așa, să știe poziția și altitudinea la care ești constant. Plus cam așa se face, cam asta ar fi regulile de zbor la vedere. Tot timpul să faci un raport de poziție când e trafic. Eu era să învățesc eu la un moment dat în școală. Da? Veneam în tur de pistă și a venit unul vreo 50 de picioare sub mine. De că nu ne-am văzut unul pe altul. Poți să faci uite, chiar Piața Sfatului la ora 2. Ei, și să Fă un cer, fă un pic dreapta, nu, un pic stânga și după aia fă dreapta. Mă gândesc eu. Dar dacă mă întorc pe stânga direct? Mă întoarce pe stânga direct, da. Mașina nu prea mai are așa valoare. Până să facem aviația, toți eram disperați. Dă-i plană la mașină, accelerează, depășiri. Acum cumva mașina parcă e Chill. mă duc din punctul A în punctul B, mă duc cât mai relaxat, să am o muzică bună, să am căldură în scaune și, nu știu, cruise control. Da, diferența majoră e că te costă foarte mult cu asta, cu mașina nu te costă atât de mult. Și la poți să faci în fiecare zi, cu asta nu poți să faci în fiecare zi. Corect, dar Adică sunt avantaje și dezavantaje. Clar. vorbeam de excitement-ul pe care îl avem. Mergem tot pe partea aia sau mergem pe partea asta, pe Valea Doftanei? Ești capitanul, faci ce vrei tu. Ce dezavantaje erau dacă urcam mai sus? Mai puțin oxigen? Era mai puțin oxigen și nu stăteam mult la faza de croazieră, știi? Adică urcam, stăteam 5 minute, după aia trebuia iar să coborâm, că era prea sus, știi? Și făceam așa. Da, exact. Așa mai bine mergem pe partea asta. mai Așa, mari. suntem mai level, dar Da, ne mai tare. ne bate asta la cap, dar e. Prima dată am zburat cu un avion Tarom cu elice și am zburat până în Grecia cu 450 de km pe oră. Da. Pe cu ATR-ul mergi cam cât mergi cu ăsta? Poate un sensibil mai rapid. Dar nu pleacă fără tine. Adică n-ai cum să pierzi avionul. Dar, de exemplu, pe autopen cât sunt taxele de aeroport? Aterizare și de... Cu avionul ăsta? Cu avionul ăsta Hai de. sunt în jur de 700 de euro, cred, pe autopeni. Cam pe acolo. Uite, în România cel mai mult ne-a ars pe Sibiu, unde am dat 400 de euro. 400 de euro ce? Aterizarea. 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 Da, și... La Iași ne-a 250, la Constanța cam 200. Asta e să vezi la Sibiu ce tare, că era ceață, știi? Uneori când e ceață așa e bine să te ghideze o mașină, să meargă înaintea ta, știi? Să te ducă până la pistă. Fală micar. Exact. Am vorbit la sol, trebuie să plătiți. Deci după ce noi eram în avion și nu vreau să ne dea mașina aia, că trebuie să plătim, știi? Să coborâm din avion, să oprim motoarele. Să mergem să plătim. Dar cu ce se ocupă firma, firma care deține avionul, cu ce se ocupă? Lucrează în domeniul energiei regenerabile. Deci Energie eoliană, energie solară. Este foarte aerodinamic. Vezi că are o formă așa, ca de picătură de apă. Durează, uite, o chestie interesantă, durează 6000 de ore să-i faci fuzelajul. Ce greutate are? Maximul decolare poate să aibă 2300 de kilograme. Maximum take-off weight. Da. MTOV. Ok, uite, știu despre aviație, mă. Te-ai Nu pregătit. mi-am notat nimic, dar nu m-am pregătit, nu, le știu că sunt pasionat de dezastre în aer, știi? Sper Ia să uite. nu avem parte. Ăsta este faimosul sistem de degivrare despre care tot vorbim noi. Cum funcționează? Este un lichid special care se încarcă în bot acolo și în momentul în care dai drumul sunt niște pompe care scot lichidul pe aici. Adică e un fel de antigel. Deci iese pe el, Exact. ca să topească gheața. Da, dacă lași avionul afară, praful poate să înfunde acești pori, chiar și grăsimea de pe mână, dacă dai pe el, știi? Uite, imediat am dat, s-a și lăsat pe urmă. Asta întrebam, de ce sunt avioanele în hangar, de ce trebuie să stea în hangar? Pentru că nu ruginește carbonul, dar ruginesc alte componente. Exact. Și uite, de exemplu, asta ar fi o chestie. Așa, ca idee, ai idee cât costă să ții avionul în hangar? Ca idee, că chiar aș vrea să știu. Deci pe noi ne Prețul costă de 500 de euro și cine crede că face bani în aviație să înșală, știi? Adică mai fac cu școlile cu asta. Eram o dată în Olanda și venise un elicopter foarte șmecher. Și eram cu un prieten și spune ăsta, mamă, ce elicopter șmecher ai, cred că ești miliardar. La care îi spune, nu, am fost miliardar, acum sunt milionar. Ce mi-a luat elicopterul ăsta. Tare. Așa e și cu avioanele. Da. Dar, again, dacă vrei să mergi până la Viena, la prânz, să vină apoi seara, seara la întâlnire, vrei să mergi Sau vrei să mănânci la fiță, să mănânci un Da. diesel, ai plătit așa. Ca și comparație, de exemplu, avionul ăsta poate să bată avioanele Taromului pe ruta București-Cluj. Pentru că tu nu trebuie să mai stai să treci prin tot filtrul la aeroport, toată chestia asta. Vii la Băneasa, te-ai urcat deci în momentul în care ai ajuns la aeroport, în jumătate de oră ai decolat, știi? Și ai și ajuns. Da, trebuie să-ți permiți. Da. Again. Acum încep să coborâm iarăși. Uite aici, în stânga noastră, în față, e barajul Paltinu. Ce ai, mă, Maria? Știi ce vreau să zic? Uite, că m-ai întrebat de licență, de PPL și asta. Mi-e place foarte mult să stau relaxat și să conduc altcineva avionul. Asta nu înseamnă că București informare. există oameni care preferă să conducă ei avionul, să aibă controlul. Dar mie, de exemplu, îmi place mai chill, poate la 20 de ani,
Sau la 30 de ani mi-ar plăcut să conduc eu avionul, să am eu controlul, dar așa chiar nu... De la drum lung e bine să fii confortabil, că e în avion, că e în mașină. Mă gândeam la comparația între un avion de 150.000 de euro și ăsta. Ăsta dacă vrei să-l cumperi, 850.000. Adică pentru un businessman care nu face zeci de milioane Da. și face doar milioane, mă gândeam că ar fi mai rentabil să-și ia un avion mai ieftin, de 170.000 nou, 2 locuri. Și zboare singur. Da, să zboare singur, Da, cu așa 25.000 este. ți-ai luat carnetul de avion, să zic așa pe românește. Da. Da și da. Depinde. Că dacă faci bani, dacă faci milioane, nu miliarde, Da. tot vrei să ai doi piloți care să te ducă Nu vrei să cu mai ai siguranță. stresul de a planifica Da, tot exact. zborul, de a zbura-tu și așa mai Vrei să departe. ai două motoare, că în cazul în care unul ședează. Că e Și ăsta merge cu un până la motor? urmă, Da. de ce să nu? Merge, Aha, da, merge. putem să-și arătăm dacă vrei. Nu, nu, nu. Dar Zbor ce eu. mai trebuie menționat este că deprecierea un avion nu se compară cu unei mașini. Adică l-ai cumpărat, ai dat 1 milion pe el, zbori timp de 2 ani cu el, se devalorizează, să zic, 150.000, exact cât ai Păi zburat în orele alea. ăsta s-a devalorizat jumătate de preț, de la 1 milion jumătate la 800. E, 1 milion jumate cu TVA cu tot. Nu neapărat, și omul a vrut să-l vândă. A vrut să scape de el, că nu i mai păsa și că avea bani extrem de mulți și nu conta. Și a Deci permis. noi inițial am încercat, i-am trimis o ofertă din aia de 600.000 prima dată. Ca românul. Și noi, tranzacția s-a intermediat, a fost intermediată de un broker și brokerul a spus că nu poate să-i trimită omului oferta asta, că E o Că jignire, e da. rușine. Și după Și aia am mai cât te-a tras de trimis? preț până la urmă și ne-a mai lăsat 30.000. Da? Da. Adică negocierea a început de la 900.000, Da. Da. noi am început cu 600 Aha. și ne-am întâlnit la 830. Sau cum le Afaceri. spun eu, samsarii de avioane, nu? Și din ce țară a fost cumpărat? Dacă Din puteți? Austria. Austria, da. Și după ce îl cumperi din Austria, cine l-a dus? L-ați adus voi direct? Da, l-am luat. Prima dată i-am făcut o verificare, l-am pus pe platformă între ghilimele, am făcut teste. Da. Da. Apoi am făcut training-ul noi doi, ca să învățăm să zburăm cu un instructor și apoi am venit cu el acasă și după aia peste o săptămână l-am dus din nou în Austria ca să-i facă toate lucrările, să-l ducă la zi, să fie Cât a totul costat? pregătit. Lucrările? Păi ne-a costat 5.000 de euro să-l înscriem și 17.000 de euro revizia anuală. 17.000 de euro. Da. Mai scump ca la Lambo, frate. Asigurarea 10.000 a fost. Sunt scoruri foarte mari. Uite, dacă te interesează să vezi aici și portbagajul din față. Aici e portbagajul? Da, Are aici și- avem noi diverse lucruri. Asta uite-o. îl folosim ca să blocăm comenzile. Chestia asta o Ca să nu ți-l fure? Nu, nu, nu. Blocăm Ideea volanul. este că dacă îl lași Cam afară, aia face. să nu se miște Eleroanele. Da, să Da. nu se miște exact suprafețele de comandă. Eleroanele. Deci încă o dată, motor de 2 litri diesel, Da. 4 cilindri, Da. Turbo. cu 180 de cai. Corect. Da. Și un motor de ăsta costă 75.000 de euro. Aici ăsta e compartimentul pentru aparatele de bord și mai avem și pe partea cealaltă. Are La fel. porturi piostatice? Cum își ia viteza? Din GPS sau? Ei, Pitotul, aha, sunt acoperite. Da. Pentru că aici am văzut eu un dezastru în aer, dacă își fac albinele cuib, poți să... Exact. Aici. Vezi dacă mă uit la dezastre în aer? Pentru redundanță ar trebui să aibă și GPS, pentru Are că... două GPS-uri chiar. Deci eu mă gândesc la o grămadă de episoade din dezastre în aer, când dacă ar fi avut un GPS, ar fi văzut viteza și n-ar mai fi murit sute de Așa oameni. e. Bă, un simplu GPS. GPS-ul îți dă viteza față de sol. Da, Nu-ți dă ground viteza speed, prin aer. ground speed, nu air Corect. speed. Da. Asta îți dă viteza în aer. Adică ia și tailwind și headwind în calcul. Acum încep să coborâm iarăși. Uite aici în stânga noastră în față e barajul Paltinu. Hai mă, Maria. Știi ce vreau să zic? Că uite, că m-ai întrebat de licență de PPL și așa, să stau relaxat și să conduc altcineva avionul. Asta nu înseamnă că București, informare. există oameni care preferă să conducă ei avionul, să aibă controlul. Dar mie, de exemplu, îmi place mai chill, poate la 20 de ani sau la 30 de ani mi-ar plăcut să conduc eu avionul, să am eu controlul. Dar așa chiar nu... De la drum lung e bine să fii confortabil, că e în avion, că e în mașină. Turnul Strejnic, Oscar Eco, Foxtrot Mike Alpha. Suntem la Buda 1500 de picioare. Vom veni către verticala aerodromului, după care intrăm pe latura mare pentru aterizare, full stop, pista 26. E mult mai frumos să vezi un loc care e frumos. Că Ploieștiul nu e tocmai cel mai cinematic loc din lume. On, Fuel pumps on. fuel pumps on. Și ăsta? Funcționează? Funcționează? Check No. gear. Verificăm noi niște... Așa. Și acum virăm frumos stânga. Să nu ajungem în oraș. Gear down. Power. Hai să-i dăm un retrim. cât de tare se văd terenurile astea de tenis aici. Da. Uite, aia joacă pe rețica acolo, vezi? Da. Joacă squash, cred că e. Poate fi o variantă, da. Oscar Eco, Foxtrot Mike Alpha, la virajul 4, pista 26. Treaba e că cu avionul trebuie să ai viteză. În mașină viteza te omoară, în avion te ține în viață. Partem pe ăsta? Hotel Oscar Papa, auzi bună? Uite, asta e pista de iarbă, vezi? Frumos se vede. Dar pare mai lungă decât aia de beton. Cred că e. De-aia. Sau poate e mai îngustă. Descoperit eu o chestie, Bogdan, că mai bine vii cu viteză mai mică aici. Ce știu? Da. Așa. Acum frânăm. Ce-mi da?
Da, da. Oscar Echo Foxtrot Mike Alpha, backtrack, pista 26. Mizerie rămâne. Ți s-a părut aterizare? Foarte smooth, foarte smooth. Fără emoții. Care e problema în România? Sunt destul de multe avioane sau flota de avioane în România e foarte veche. Sunt multe vechituri de alea vai steaulor. Și, într-adevăr, și eu când le văd, am zburat cu un Cessna din 1960. Bă, ai emoții, adică nu s-a relaxat în avionul ăla. Eu pot să spun că orice avion e, dacă e întreținut cum trebuie, e bun, dar trebuie să zic într-adevăr că era întreținut la nivelul la care să meargă motorul și direcția, știi? Adică, Și nimic altceva. da, și nimic, și să mai arate viteza din când în când bine. Dar în rest, Ne gândeam la un moment dat să facem giveaway-uri, să dăm zboruri pentru oamenii care se uită la noi. Uite ce mișto am întors. Bam. asta a fost. Așteptăm să răcească turbinele pentru că... La mașină. Exact. Toată lumea are impresia că eu sunt băiat de milionar. Noi că suntem copiii lui Țiriac, așa sunt copiii de bani, gata, Da, că asta a unul fost. alta. Aer curat. Bine, tătică! Bravo, tăticu! Bă, dar i-ați dat șoc în motoare, nu glumă! Șoc în motor? Păi este 12,56. Avionul a fost foarte luxos, dar bine, la 1 milion și ceva de euro era normal să fie așa. Voi puteți să ne dați un comentariu, să lăsați un comentariu, să intrați pe pagina lor de Instagram și să vedeți când o să facă giveaway. Ne găsiți pe Instagram la Wings and Dreams. Acolo vom posta giveaway-ul. Deci doar pe Instagram. Va fi pe toate platformele de socializare. Păi, bun, deci Instagram aveți Instagram și Facebook. și Avem- Facebook, că unii n-au Instagram, au doar Facebook, nu? Nu. Mai avem și TikTok. Și TikTok, da. Și TikTok. Ați făcut de curând 160.000 la un clip? Da. 165 avem. Cu ce era clipul? Ne-a costat 750 de euro de givrarea și hangarul e numai 500 și lumea a zis că... Na. Suntem am copiii lui Țiriac, copii de bani gata, că i-am făcut săraci în 12 limbi. Da. Unii bagă motorine de 25 de lei la mașină și noi facem pilă de... Vezi, engagement. Ați Da, creat exact. engagement. Ați făcut engagement, ați făcut vizualizări. Da. Oh, da! Trebuie să strânești controverse, de-aia unii inventează scandaluri, știi? Noi le-am spus că editatul scoate foarte mult din context ceea ce se întâmplă, adică ca să înțeleagă și ne Adică- de noi și ne-au înjurat numai pe chestiunea aia, știi? Da, pe TikTok Că sunt numai mici asta frecvențe. spuneți, că numai asta și le-am zis, băi, uitați-vă și la alte materiale, că s-ar putea să vedeți că vorbim și altceva. Adică să ne jure și pe alte chestii. Cum te-ai simțit tu la zborul de astăzi? Băi, m-am simțit mult mai confortabil, mai relaxat, poate și din cauza că am mai avut câteva zboruri, nu pot să-mi dau seama, Da. dar am fost într-adevăr mult mai relaxat. Ai avut parte și de peisaje faine, vederi mișto. Am văzut barajul Paltinu, Crucea Careman, cota 1400, cota 2000. Cel mai important a făcut sub o oră, dus întors. Da. Asta e cel mai important. Unde recomandați oamenilor să se înscrie dacă vor să-și ia permisul de avion, ca să zic așa, PPL? Aici e mult de vorbit. Cred că o să facem un vlog pe tema asta. Da. Da? Să dezbatem exact care sunt Și unde îl școlile de postați? aviație. Pe YouTube. Pe YouTube, Pe pe canalul nostru de Care e YouTube. canalul vostru? Wings and Dreams. Așa Ok. îi spun. Deci ăsta e canalul nostru, ăsta e canalul lor de YouTube. Peste tot, Și Wings Guns N' Roses. și Dreams, știi? Ideea este că pot să fac eu repede o paranteză. Cine vrea să facă gratis, cu toată căldura să ducă la Aeroclubul României. Cine nu, sunt foarte multe școli. Păi și cum adică gratis? Gratis, adică Până la vârsta de 23 de ani, Aeroclubul României oferă cursurile de ULM, parașutist și planorism gratis. Gratis. Este un început foarte mișto în aviație, știi, să începi de la ei. Cum devii pilot gratis? Ăsta poate te invităm la un alt vlog, Da? la o școală de pilotaj sau așa și putem discuta pe partea asta. sau poate facem de mai o liniuță, Până la mare, nu? Da. până la mare. Aia provocare, nu? Oricum, pentru toate întrebările pe care le aveți și orice idei, comentarii, vă așteptăm pe Instagram, noi știm să vă Scrieți-ne pe răspundem. Instagram. Și eu citesc toate mesajele, dar la 800 de mesaje pe zi nu am cum să răspund tuturor. Și oamenii mai zic, bă, dar ce că răspuns? Nu, ziceam că citesc tuturor mesajelor, dar chiar le citesc. Așa Da. mi-ați scris și voi. Da. Vezi, am cunoscut o grămadă de oameni prin faptul că citesc toate mesajele. Networking. Mulțumesc frumos pentru tot și vă aștept la comentarii și dați un like sau un dislike, ca să știm și noi Un like, cum să ne fie mai descurcăm. simplu. Ciao! La revedere, pa, pa! Pa!